Salutare și bine ați venit la un nou episod. Astăzi o să vă iau cu mine așa virtual să livesc cu bicicleta. Și nu numai, să vă explicăm tot ce presupune să livesc cu bicicleta. După cum puteți vedea pe ecran în dreapta, astăzi am o tură de 3 ore și un sfert pe care am început-o deja. Azi e o vreme perfectă. Sunt aproximativ minus 6 grade, dar temperatura resimțită e de minus 12 grade. În Austria se livrează în mai multe orașe, așa că dacă sunteți dintr-un oraș mai mare, e posibil să se livreze și acolo și să se aplice aceiași pași pe care o să vi explic eu în continuare. Așa că, în primul rând, ca să puteți să livrați, o să trebuiască să aplicați online pentru acest post, și anume postul de bike curier pe bicicletă, pe miam.at, cred că ăsta a rămas încă site-ul. Site un telefon, da, cu minute și internet și o bicicletă. După ce faceți chestia asta cu aplicatul și primiți o confirmare, o să urmeze partea cu actele. Da, cu actele pentru angajare. Iar abia apoi, după ce ați terminat și cu actele, o să urmeze programarea unui curs online. E un curs care se ține, cred că pe Zoom sau pe ceva Google, o aplicație de la Google, unde o să învățați câteva chestii. O să vă explice cum e cu salariul, cum e cu plata, cum să livrați și așa mai departe. Imediat după ce ați terminat cursul, o să primiți un test online care are legătură cu ceea ce ați văzut la curs. Și ca să treceți mai departe, va trebui să faceți un punctaj minim de anumite puncte, nu mai știu exact câte. Și abia apoi o să treceți la pasul următor. Dacă ați reușit să treceți testul, urmează o programare la depozit pentru a ridica echipamentul. Echipamentul cuprinde un tricou de la Miam, o geacă de ploaie, pantalon de ploaie, rucsacul, evident, 2 centuțe mai mici termoizolante care intră în rucsac. Și ce mai primiți? Mai primiți și baterie externă pentru telefon, cu mai multe mufe, și pentru iPhone și pentru Samsung sau așa mai departe. Și eventual cască dacă aveți nevoie. Și cam atât în legătură cu echipamentul. După ce ați terminat toată treaba cu angajatul, cu actele, cu echipamentul, o să primiți un link către o aplicație pe care va trebui să o descărcați și cu aia o să puteți să vă luați ture, puteți să lucrați, să faceți comenzi cu ea. După ce vă logați în aplicație, o să puteți să vă luați ture care sunt disponibile pentru următoarea săptămână. De exemplu, azi, dacă e joi, turele sunt pentru săptămâna viitoare și turele se iau începând de miercuri. Sunt ture cuprinse între o oră și 6 ore, cred, maxim. Și intervalul în care vă puteți lua ture este de la 11 până seara la ora 23, cred. Și acum să revenim la tura mea de astăzi. După cum ați văzut la început, astăzi am o tură de 3 ore și un sfert. E deja începută, am făcut deja o comandă până acum. Pe timp v-am spus lucrurile astea.
După cum se vede în imaginea din dreapta, am dat start la aplicație. Am selectat că sunt curier cu bicicleta, că am ghiozdan și că am temperatura sub o anumită temperatură ca să pot să lucrez. Și am dat start. Cam așa arată aplicația după ce dai start. După ce m-am logat în aplicație, sunt disponibil pentru a-mi intra comenzi. Cam așa arată când îmi intră o comandă. Trebuie să accept. Iar după ce am acceptat, o să-mi apară restaurantul, adresa restaurantului, mai jos comanda, cât costă și detalii despre comandă. După ce ajungem la restaurant și ridicăm comanda, o să apăsăm comandă ridicată și o să ne intre detaliile unde trebuie să livrăm comanda, da, numele, adresa și numărul de comandă. Dacă nu știți adresa, puteți să dați, să apăsați acolo pe nume și o să vă intre direct în Google Maps. După ce am livrat comanda, apăs pe finalizat și comanda este încheiată. Cam așa faci o comandă. O accepti, mergi la restaurant, ridici comanda, mergi la client, livrezi comanda și pentru chestia asta se câștigă undeva la 4 euro pe comandă. Ceea ce, din punctul meu de vedere, e destul de bine. Mi-a intrat încă o comandă, după cum vedeți e foarte aproape, 1 minut de unde sunt eu. Hai să mergem să o ridicăm. Am ridicat și comanda asta, după cum vedeți trebuie să o livrez la 2 km 200, undeva la 6-7 minute. Așa că pedalez către client. Sunt momente în care pot intra și 2 comenzi sau 3 comenzi deodată. Dar funcționează pe același principiu. Prima comandă, mergi la restaurant, o ridici, apoi îți intră a doua comandă și va trebui să mergi la următorul restaurant. Nu să livrezi prima comandă, mergi la următorul restaurant, ridici comanda a doua, iar apoi primești indicațiile necesare către adresele de livrare. În mod normal se fac cam între 3 și 5 comenzi pe oră. Da, uneori 2, alteori 7, dar în medie cam între 3 și 5. De exemplu, prima oră astăzi, fiind prima oră în care am început și durează mai mult pentru că sunt cam la 15 minute de centru, am făcut 3 comenzi. Aici vedeți comenzile în dreapta pe care le-am făcut astăzi. Deci sunt 3 comenzi, 12 euro prima oră. Este destul de ok din punctul meu de vedere. Să vedem cât o să facem la sfârșit în 3 ore și 15 minute. Mai am cam 2 ore de tura de azi și se simt într-adevăr cele minus 12 grade. E destul de frig. După cum spuneam, pot intra și câte 2 comenzi, nu știu dacă se vede, mai au intrat 2. Iar spre norocul meu sunt amândouă de la același restaurant. Sunt 2 numere de comandă diferite, le ridic amândouă și apoi le livrez separat. Și au trecut deja 3 ore. După cum vedeți, vremea a rămas la fel de superbă, minus 6 grade și se simte ca minus 12. Până acum am făcut 12 comenzi și mai am cam un sfert de oră, dar nu știu dacă o să mai intre pe comandă pentru că sunt într-o parte a orașului unde sunt puține restaurante. Dar chiar dacă rămân 12 comenzi, e destul de bine. Eu sunt mulțumit.
faceți voi calculul ce înseamnă 12 comenzi. Și da, o să mă îndrept spre casă acum. Avem aici și concurența. Dacă v-a plăcut acest episod, puteți să vă abonați. Dacă n-ați făcut-o deja, puteți să dați un like. Iar dacă aveți orice fel de întrebare despre Miam, dacă vreți să aflați mai multe detalii, orice, nu știu, puteți să scrieți în comentarii și vă voi răspunde atât cât știu și eu. Asta este rucsacul cu care am livrat. Este destul de mic în comparație cu rucsacele de la alte firme, dar se poate face și mai mare. Dar e foarte practic. Da, se pare că tura mea s-a încheiat. În 3 ore și un sfert am făcut 12 comenzi, ceea ce e destul de bine. A fost destul de fric, dar nu imposibil de mers. Astea fiind spuse, ne vedem în episodul următor. Pa, pa!